toată lumea, astăzi ne jucăm un mirobolant joc numit Poop Brainrot, care noi practic tot ce facem este să venim frumos aici, să facem așa și bam, și bam, și bam, și bam, și bam, și bam și ne-am pupuit un Brainrot. Ok, ceva donut, de ăsta n-am bani. Îți vreau să iau să gust câte un pic din toate. Așa că hai să vedem, bam, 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 ok. O vreau pe ăsta, ia să hai să vedem dacă eu am mâncat astea, ce iese, hai să vedem, bam, bam, nu-mi dau seama ce e asta, bam, de moare. Mamă, cât a ăsta. Free spin, îmi place jocul ăsta care are multe chestii free. Deci e super fan de jucat așa. X3 cash, ok, ok. Sell Brainrot. And to sell, no, to sell all my items. Ok. Deci faci super ușor bani aici. Nimic ca la food shop și la potion. Nici o poțiune. Auto poop? Ah. E cu bobucși. Leoneli cactusel. O să bag un măr și o să fac un pup gigantic. Dar nu e mare, e micuț. Wow! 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 Balerinoiul, capucinoiul. Oh, item shop restocked. Văzut aici cea. Perfect, hai să vedem dacă eu mănânc asta. Ce o să întâmple? Nu e chiar așa mare. De ce fac doar tu mea la tu aici, n-ai nimeni de iubicina? Borbaloli, luliloli, capibarelli, cocosini. Spioniro, golumbiro. Ia put la madre. Wow, wow, cât a căcat să cătă la cât alilaria la-au. Păi haideți că mă pot să mă fac și niște bani. Și revin când mai am ceva mișto. Băr, patapi. Ok, avem tralalelo, tralala. Tralalelo, tralala. Nu, am pierdut pupul in the toilet. Tralalita, tralala, la.
Ăsta cu mutații. Neon. Spioniro Colugiro. Oh, avem o din-din-din-din-dun. Ma din-din-din-din-dun. Și ăsta e mutație. Nu dau seama ce băierot e. Spioniro Colugiro. Baba Anita Bobinita. Oleu, hai că revine. Cappuccino, assassino. Assassini cappuccini. Avem neon. Cimpanzini. L-am pierdut. Dar e problemă că am luat neon cappuccino. 32 de secunde, avem 5 milioane. Să mai inventorim. Nici pe aproape. Hai să inventăm puțin pe aici, să vedem ce mai avem. Uite, de asta n-am măcat. Uite, era balerina cappuccino. Epico, ăsta vreau. Bam. Bam. Bam, bam. Bam. Tripi tropi. Tropa tripa. La tripa tropa de la tripa tripa. Tralalelo, tralalalala. Tralalita, tralala. Tralalita, tralala. La, ole, tapi. Cofucino, Cofucini de la Cofacini. Cappuccino, tralalecino. Tralalecini, cappuccini. Frigo camerello, gangster, futero. Avem un neon.
Ia fiți atenți aici, băgăm așa frigocamera against rafutera. Bam, bam. Mai am ceva de băgat, numai nimic. Haide să-i dăm. Și neon. Mamă. Frigocamera against rafutera. Frigocamera 2000 de kg. Bun. Asta e de gheață. Ok, am ieșit puțin din... Familia mătii să-ți fut de joc. E pusă foarte prost bara, e prea mică. Și când dau să pun ceva în bară, să bag în ghiozdan, nu mai este din aplicație. Ăsta bombardila crocodila. La bombardila unde e la crocodilo? Lirili, larila, elefante de un deserte. Ce e asta? Gold? Asta care 1000 de kg. 3300 de kg. Oh my fucking god. Ghost, cappuccino assassino de 1500 de kg. Ok, toată lumea, deci vreau să vă zic ceva. Pentru toți cei care au ajuns aici, vreau să scriu în comentarii iPhone 17. Pentru cine a ajuns aici. Da, cam atât. Noi ne vedem data viitoare. Vă iubesc, like și subscribe.